an de la tragedia care a marcat viața, Cristina Pucean trăiește o nouă dramă cumplită. A primit un semn de la nepoțelul mort în incendiul care a mistuit locuința, fix în ziua în care micuțul în care se crede că s-a reîncarnat a împlinit un an. Despre ce este vorba ne spune chiar ea, vedeta, face declarații cutremurătoare în exclusivitate. Nu cred într-o reîncarnare. Cred în minunile lui Dumnezeu și știu că practic pentru el nimic nu este imposibil și faptul că îl iubim atât de mult pe Raim a făcut o minune pentru noi. Ni l-a adus pe acest bebeluș într-un timp foarte scurt și vreau să spun că din ce trec zilele, lunile, acum a împlinit un anișor și seamănă din ce în ce mai mult și suntem foarte fericiți. Ne-a adus o bucurie foarte mare în casă. A mai dispărut tristețea? Pentru mami, sincer, nu. Dar pentru mine, una, că simt că este tot el, da. Deci tu simți că este tot el, tot nepoțelul tău? Da, da, da. După ce îți dai seama? După gesturi, după fizic? Ce te face după să... tot. Tot. Deci crede-mă că începând de la păr, înfățișare, gesturi, toate cele este exact el. Mama spune mereu că este frățiorul lui, dar eu nu cred pentru că, într-adevăr, orice frate seamănă între ei, dar nu, nici... Și un lucru negativ s-a întâmplat în familia voastră, unchiul tău a decedat. Da, și va trebui să mergem, practic, la priveghi. Este la țară și trebuie să mergem să ne pregătim pentru toate cele. Da, și asta e interpretat ca un semn pentru că a decedat unchiul chiar în momentul în care nepoțelul a făcut un an de zile? Nu știu ce să zic. Practic, el era și bolnav și ne așteptam toți să se întâmple ceva, dar nu ne așteptam chiar acum, sincer. Adică e și un moment de sărbătoare, dar și unul de tristețe. Da. Noi am aflat foarte târziu, practic, de moartea unchiului meu și... bebelușul deja împlinise vârsta de un anișor. Cum a fost la petrecere? I-ați luat moțul? Nu. Moțul îl vom lua la 3 anișori. Da? Pentru că se ia practic ori la un an, ori la 3. Da. Am fost foarte fericiți. I-am cântat la mulți ani, toată familia. L-am îmbrăcat. A avut două ținute. Una de prinț, una practic de șeic, din cât am înțeles de la mami, că nu prea mă pricep cu hăinuțele. Și a fost foarte haios așa îmbrăcat, cu turban pe cap, cu pălărioară. Chiar a fost foarte, foarte frumos. Dar tu, familia ta, mama copilului, fratele tău, trăiți cu teama că se mai poate întâmpla o tragedie? Doamne ferește, nu vreau să aud, nu. Oricum eu mă rog în fiecare zi bunului Dumnezeu și îi mulțumesc pentru minunea pe care ne-a dat-o, dar în același timp mă rog să ne apere de rele și să aibă grijă de Raim, practic. Adică... suntem foarte atenți acum cu tot ce se întâmplă și nu lăsăm să plângă nicio secundă. Îl facem doar să râdă și să fie fericit alături de noi.